Astăzi vom juca cel mai prost obi posibil. Uite că avem... L-am văzut la Dodorel, acum am la Dodorel, o să pun pauză. Ca să nu-mi iau copyright mai bine. Sper că mă auzi, nu? Păi e simplu. Bă, what? Bă! Hai să dau un pic mai tare la asta. Bun. Uite că avem două. Bă! Deci așa. Așa. Am mai jucat jocul ăsta înainte să fac videoclipul. Dar că câteodată nu mai... Ce-i cu omul ăla acolo? Bă, e prea greu jocul ăsta. Dacă vă place jocul, dacă vă place videoclipul meu, dați un like și subscribe. Dacă fac asta, se schimbă ăla? Așa. Așa. Bim! Roda. Toba! Am sărit! Hai mă că de asta. What? Hai mă, dar te rog să sară. Ok. Nu! Acum nu. Bro! E prea greu. Ok. Sărim peste pe aia. Bro! E deci prea greu. E prea greu. Hai. Bă! Nu-i macuna. Acum. Pot să dau pe și tare. Bro! Haide. Să-mi plamă. Hai mă. Nu! De ce îmi sare caracterul singur? Mai mă frate! De ce îmi sare caracterul singur?
Merge caracterul singur. Deci, uite, asta e mâna mea cu punctulețul ăsta ce o fi dacă îi dau drumul. Broșoare! Alo? Caracter! Efectiv am stat 10 minute ca să mă revină caracterul. Telefonul. Ok, sări. Deci dacă nu mi iese de data asta măcar să fac până la chestia aia albastră, opresc videoclipul, efectiv. Deci nu-l opresc. Yes! No! Bă, ce prost! Nu la chestia asta care trebuie să sar. Extrem de rapid. Chiar știu tactica. Mi-a căzut caracterul. Hai, mă, să... Get ready. Bă! Greu e și pe easy. Pac. Bă, da, sar caracter de căcă. Efectiv, jocul ăsta îmi bate joc de mine. Nu mai pot. Rup și... Care un nivel. Deci nu, gata. Am jucat cel mai prost hobby. Cel mai prost hobby. Cel mai prost hobby posibil. Nu testați acest game. Dacă v-a plăcut acest videoclip, jucați-l și voi. Pa, pa!